Vă salut și bine v-am găsit la primul meu videoclip. Eu sunt Marius sau Marusan și astăzi vreau să vă prezint studioul meu. Să începem. Avem aici așa o ușă. Nu e acasă. Da, o ușă. O ușă albă, frumos, cu mâner negru. Foarte ok. Se deschide, da. E o ușă foarte prezentabilă. Lângă ușă avem o priză. O priză, da? Am o priză. Și merge, da? Așa. Aici avem un raft de la Ikea. Foarte stabil, cum am putea să spunem. Chiar e stabil, adică nu se mișcă. Nu se mișcă. Avem aici foarte multe figurine Star Wars. Avem aici, o să vedeți în build, da? Ce e ăsta? E ceva foarte puternic dezvoltat. Da, figurine, Funko Pop-uri, un album de la Metro Boomin, ăla de la Spider-Man, casca lui Iron Man. Ia uite. Taci! Ia uite-l, da. Cine sunt? Nu mai sunt Mario sau Mario sau acum sunt Iron Man. Aici avem un Lego cu mănușa lui Thanos. Un ecran Divon Pixo 64, n-am pronunțat foarte bine, dar da. Figurine în continuare, Luke Skywalker cu Yoda, cu toți băieții grei, niște Adidas de-ai mei. În fapt, Adidas mei preferați, am putea spune. Și să trecem mai departe, avem un geam cu o draperie de asta, ce e asta? Da? Un geam, să tragem la asta, ne văd de cine. Ne văd de cine. E frumos. Aici avem un backboard de la Ikea. Din nou, nu pronunț foarte bine pentru că eu cu engleza nu suntem așa. Așa. Și pe acest backboard avem căștile SteelSeries Arctic 7 Plus. Niște căști foarte tari, le recomand. Un controller Xbox care îl putem conecta la PC. Tastatura mea veche. Niște plante. Niște chestii de organizat. Avem aici niște keycap-uri. Aici avem ceva. Așa nu comentăm. Aici un Funko Pop cu Darth Vader. Și aici vine setup-ul meu. Un setup care este foarte puternic dezvoltat. Nu știu dacă l-ați văzut la concursul setup-urilor al lui Chipflix. Și trecem la Marius. Marius are relativ același birou ca și cei doi de înainte, dar prima dată trebuie să povestim despre ce ne-a scris el aici, despre ce ne-a povestit el aici. Dacă l-ați văzut acolo, nu puteți scrie în secțiunea de comentarii, da? Avem aici PC-ul. Tot așa, este foarte puternic dezvoltat. Un Ryzen 7 9800 X3D cu o placă de bază X870F, 32 GB de RAM la 6400 de MHz, un cablu, o extensie de cablu Lian-Li, ventilatoare, Corsair IQ, la fel și aia-ul Corsair IQ H150, placa video un 4070 Ti ROG Strix OC. Da, este un PC cu care îmi fac treaba, PC foarte bun. Să trecem mai departe la microfon HyperX Quadcast S. Microfon care are niște daune. Nu zic nimic mai mult. Cu brațul ăsta de microfon, sincer, nu mai știu de unde e brațul ăsta, am luat după imag. Nu e Rode, puii mei, cum se pronunță. E decent, e ce-mi trebuie mie. Avem aici boxele Edifier Q65, ceva de genul. Arată într-un mare fel, părerea mea. Setup-ul, un mouse Logitech G Pro Superlight 2. Tastatura care, fraților, uitați cum se aude. Da? QWERTY Q65? Nu, QK80, ceva de genul. Bă, nu mai știu foarte bine că le-am luat acum ceva timp.
o tastatură foarte bună. Avem un Stream Deck pentru că fratele vostru vrea să se apuce și de streaming pe acest canal. Vom face streamuri, videoclipuri cu gaming, nu știu, facem să fie bine. Să ne distrăm practic. Am uitat. Deskmat, tot de la QWERTY, da. Deskmat Astro QWERTY. Monitoarele ambele sunt un LG Ultra Gear. Ăsta este de 240 de Hz, celălalt este de 165 de Hz cu overclock, cred că la 80, nu mai știu exact. Aici avem frumos lumina. Ia să o oprim noi că am folosit-o pentru mai devreme. Avem lumina de la Elgato, Keylight, Ring Light, Keylight, ceva pe acolo. Camera un Sony ZV-E10 cu un obiectiv. Ia asta să văzut acum că scrie pe el. A few moments later. Da, e obiectivul, da. E obiectivul tot de la Sony, nu mai știu exact. Este un obiectiv wide pentru streamuri, ce facem noi pe YouTube, care stau pe un braț de ăsta. Nu mai știu cum se numește brațul, sincer. Aici sus avem un raft cu două plante de astea fake de la Ikea. Tot așa, cu două Funko Pop-uri în laterale. Și aici și nu știu dacă recunoașteți scena, da, din wallpaper. O avem și sus, reprezentată în figurine. În spate avem, cum se numeau astea, mă? Riflaje. Da, astea sunt niște riflaje negre. Mi s-a părut că dă un contrast foarte bun griul ăsta cu alb, cu negru. E o nebunie aici de culori, nu mai înțelegi nimic. Da. Ce să zic? O să urmeze un live cu domnul cameraman, care este în spatele nostru, Mr. Bobița, are un canal de YouTube, o să-l punem în descriere, da? O să urmeze un live cu A Way Out, da? El o să aibă web într-o parte, știți jocul, cred. O să facem catering, o să fie, zic eu, frumos, da? Nu uitați să vă abonați, să dați un like, cam acesta a fost turul. Un tur, eu zic că m-am descurcat cam prost, dar acum vedem și la edit ce caturi, ce ale, avem puterea editului. Da, să dați un like, să vă abonați. Eu m-am dus, pa! Vă salut și bine v-am găsit la primul meu videoclip. Eu sunt Marius, sau Mariusan. Pa! Și astăzi vreau să vă prezint studioul meu, hârjonule. Hârjonule, oprește!